Până la aici așa, bă. Să mulțumim deputaților din Comisia de Mediu. Da. Dă-i și lui la scurturează. Uite ăla. Cade. Și lui Donica în studiu. Până la aici, la Tabără și Georgescu. Nu cred că o să stea ăsta, nu prea vrea. Hai, ia ce, ganeamule! Ia că-i caldă! E caldă! Inculpații? Poftiți? Ăștia sunt inculpații? Sunt cei care ne-au ajutat să-i prindem. Pe cale de dispariție, nu mai prindeți așa ceva. În următorii 5 ani nu o să mai găsiți. Luați acum! Hai băieți, că e super ofertă! Deci putem să ne ștergem de ăștia. Ce pancartă? Am ăsta și... Urma și Luna Ion. Dau ia mă Sturion. Hans, ia și ce-i sus aici. Producerea setcii, care este o sculă. Ceva pe care... Da. Păi tu ce crezi? Că de ce am mai dreptat să se... E bine așa? Ce înseamnă acest verde pentru pescuitul comercial al sturionilor, această undă verde pe care au dat-o deputații? Asta înseamnă că, datorită campaniei electorale, după cum bănuim, pentru voturi și bani, la presiunile, hai să zicem, complotiștilor împotriva sturionilor și a partidelor locale, Comisia de Administrație și Mediu a făcut un act de braconaj, amendând legea pescuitului și dând drumul pescuitului comercial la sturion, care, nu știu dacă știți, era interzis pe 10 ani din 2006. Lucrul ăsta s-a întâmplat în septembrie, în octombrie a apărut în monitor oficial, fără consultarea factorilor științifici sau a societății civile care are ca în fișa de post protecția deltei Dunării. Deci a fost un act făcut pe dedesubt, din motive electorale și de bani de campanie electorală. E simplu. Bun, dar dacă vorbim de consecințe pentru delta, pentru mediu, pentru tot ce înseamnă acvacultura, fauna... Delta Dunării este o rezervație a biosferei care are un echilibru precar. Ea oricum se află într-o degradare accentuată, ea oricum este o catastrofă ecologică. Orice dezechilibru al acvafaunei deltaice înseamnă un dezechilibru major în tot lanțul trofic. Pe de altă parte, dacă lăsăm delta fără pește, lăsăm delta fără turism. Cine vorbește de turism în condițiile în care noi nu o să mai avem în următorii ani pește datorită introducerii secii și pescuitului la... nu mai există motive pentru ca străinii să vină într-o delta făcută praf din punct de vedere ecologic. Aș vrea să vă mai întreb doar un singur lucru. În pericol de dispariție sunt care specii până la urmă de... Sturionul în general, dar subspeciile Viza și Păstruga sunt hai să spunem, într-o extinție care a intrat pe roșu. Vreau să vă spun că în 2004-2005 din Păstrugă sau din Nisetru, dacă nu mă înșel, s-au prins doar 2 exemplare. Sau dacă vreți, în urmă cu 30 de ani se prindeau 600 de tone, 300 de tone pe an, acum se prind doar 60 de tone pe an, cel puțin e vorba de cifrele raportate. De cele braconate, numai Dumnezeu știe.
Și cum credeți că se leagă lucrurile, pe de o parte liber la pescuitul comercial, pe de altă parte au fost acele încercări în ultimii ani de a repopula, de a încerca să se crească numărul sturionilor pe Dunăre în partea din Da, în fiecare an se introduceau 100.000 de alevini cu o rată de supraviețuire între 20 și 50%, lucru care sper să se întâmple și anul ăsta și sper să se întâmple și la anul. Numai că braconajul și pescuitul comercial nu dă o mare șansă în următorii ani acestui pește, care este din ce în ce mai prețios. Trebuie să vă spun că kilogramul de icre negre de morun, deci de caviar de morun, a ajuns la negru la 1000 de euro. Ok, mulțumesc frumos! E pe aici. Okay? Este un festival al braconajului național, la care Ministerul de Interne nu este capabil nici măcar să suprime fenomenul Giurgeni, știți, cel de la pod, în care să vând pești la negru. Adică e foarte limpede care sunt complicitățile și care e dezastru care se poate întâmpla. Pe de altă parte, trebuie să spun că a repara un dezastru ecologic costă de 10 de ori mai mult decât a preveni dezastru ecologic. Noi pentru asta suntem aici, pentru a preveni un dezastru ecologic. Există o încercare, știu că au început sunt câteva ferme de sturioni. Da, interzicerea pescuitului la sturionul natural, sturionul deltaic, a creat ca și consecință o creșterea a aparițiilor întreprinderilor de ferme piscicole de sturion, ceea ce e foarte bine, pentru că scade presiunea pe natural. E foarte bine că lumea face genul ăsta de ferme, e și foarte rentabil, e adevărat, e o investiție destul de mare, dar ea devine sondă de bani când atinge masa critică. Credeți că vor reuși să asigure cel necesar de minim 100.000 de alevini de pui? Condițiile în care, ca să zic așa, criza economică